Auzi, mă? 20.000 s-au dat capaci. Ce dai, mă, tu, mă? Ai răbdare. Bă, tu crezi că eu glumesc? Nu vreau sigură, vreau bani! Mă, taci, mă, că-ți dau asigurare, mi-ai cerut asigurare Nu să dau. vreau asigurare, vreau banii! Nu Dar cât vreau, asigurare? eu îți dau asigurare, nu-ți dau niciun ban. De ce? Păi da, așa să face, ce să-ți dau eu ție Eu bani? vreau bani! Nu vreau să-ți dau, nu vreau să-ți dau bani. Dacă vrei asigurare, dacă nu, să... Am înțeles. N-ai vrut asigurare, tot normal. Salut, frate. Am filmare cu băiatul ăsta când... dă-mi și mie, te rog. Mare etichetă, râpul. Am filmare, stai liniștit, vezi tu ce Stai etichetă că rău. dă revive, hai! Adică, Bun. Deci băiatul ăsta l-am scăriat cu mașina și am zis că vreau să îi dau asigurare. Am zis acolo Slash deschide torpedoul și i-am zis că vreau să-i dau asigurare. Și așa se face când vrei să dai asigurare, efectiv i-o dai, nu trebuie neapărat să-i dai bani. Dacă ai habar de vreun roleplay, 8-5. Dacă ai jucat în viața ta pe vreun server care nu e Pokémon. Adică faci joc de mine și să stau. Hai, Cine și-a bătut mă joc de tine, Hai bă? bine, hai bine, hai. Așa. Și ăsta când a văzut că nu-i dau bani, m-a omorât așa, că un om în viața reală, când cineva nu-ți dă asigurarea, ce ai zis, mă? Tu ce l-ai omorât? Cu lama. Mi-a dat cu cuțitul. E Street Fight, da. Am voie. Street Hai, fight? băi.